Bună ziua! 12 martie 2011. Ia priviți. Fetele sunt în largul lor. Au ieșit să-și vânture puietul. Am să vă arăt acum o pregătire de hrană proteică. Ajutorul de bază. Bună ziua! Cutiuța și tăvița pentru hrană. Polen dat pe mașină, cam 125 de grame, vedeți că am și scris pe pungă. Lapte praf 113 și soia degresată 180. Ia, preia tu comanda și facem amalgamul. Deci fără nicio măsură anume, că am mai auzit câte părți de alea, câte părți de alea. Nu, eu le pun și ele și-au cât le trebuie. Am dat și pe alături, nu-i nimic, totul se recuperează. Probabil cățelul meu vrea să fac cunoștință cu albinele. Tata. Da? Ia uitați, a simțit mirosul. Eu știu ce-o fi în mintea ei. Asta o să-l ia și pe ăsta după margine. Această cutie este puțin cu miere, că am pregătit așa un amalgam de amestec de turtă, care nu prea mi-a reușit mie, da? Ele vor ști ce e aici. Și imediat voi aduce să pun în completare ou fiert și zdrobim gălbenușul.